Bună ziua, dragul meu vărsător! Bine ai venit sau bine ai revenit! Eu sunt Meme și astăzi îți voi fi alături pentru previziunile energetice ale lunii noiembrie. Acestea sunt valabile pentru toți cei care au soarele, luna și ascendentul în vărsător. Haideți să vedem ce temă avem în noiembrie pe acest sezon intens al Scorpionului, de înțeles, de adoptat, de integrat și așa mai departe. Regenerare. Numărul 17, cifra 1, cifra 7 sau 8. Semnul astrologic al Berbecului și o pauză pentru recuperare, pentru regenerare. Voi, dragii mei, aveți nevoie de regenerare mentală, de regenerare fizică și de regenerare emoțională. Din păcate, așa, pentru arhetipul vostru, pentru că este unul foarte solid și foarte înțelept, lumea pare că vă privește greșit sau neînțeles. Voi dați foarte mult, însă energia voastră poate părea detașată și alții nu pricep și nu percep despre ce este vorba. În relații avem regele de bâte, pajul de cupe, 7 de bâte. Pe plan financiar sau material avem 2 de spade, regina de spade, regele de spade. Pe planul emoțional sau sănătate avem 6 de cupe, șase de bâte, regele de monede. Frumos, frumos. Dragul meu vărsător, văd aici că în relații, în sfârșit ai un cuvânt de spus și îți poți lăsa independența, feeling-ul, intuiția să iasă la suprafață pentru că ești înțeles de partenerul de viață. Pentru cei care sunteți într-o relație stabilă, lucrurile funcționează ok, partenerul te sprijină în tot ceea ce tu îți dorești să faci, în toate acțiunile pe care le ai de făcut. Vii după o luptă lungă, cumva. Asta simt aici, o luptă lungă. Foarte multe elemente ascuțite, te-ai lovit de multe, te-ai înțepat în multe situații, în sensul te-ai lovit de multe situații, da? Asta este mai corect spus, din care ai învățat și din care ai crescut. Aici partenerul de viață este alături de tine, sprijină iubirea, îți spune că sprijină iubirea și tu cumva prinzi încredere în tine. Prinzi încredere în tine. Partenerul de viață te va sprijini foarte mult pe parcursul întregii luni. Pentru unii dintre voi, în sfârșit, aveți încrederea să declarați cuiva iubirea pe care o simțiți, ce simțiți pentru el și pasiunea, pentru că este și pasiunea aici. Puteți întâlni pe cineva foarte pasional care să vă dea foarte multă încredere și alături de care să construiți o relație foarte frumoasă și foarte solidă. Un nou început, sfârșiți o etapă importantă din viața voastră pentru a începe alta. Dar nu închideți ochii, nu închideți ochii pentru că experiența voastră de viață, vedeți că avem două cărți care ne sugerează că experiența de până acum ne-a ajutat să fim cine suntem astăzi, să devenim cine suntem astăzi, mai exact. Este foarte benefic pentru voi aici. Din păcate, pentru unii dintre voi,
purtați în suflet o traumă trecută, o traumă dintr-o experiență anterioară, poate de când erați voi mai tineri sau mai mici, nu știu cum să mă exprim, pe care trebuie să o închideți. O relație din care ați avut de învățat într-adevăr, dar din care știți și adevărul și știți și ce ați avut de învățat și cum să faceți sau cum să nu faceți lucrurile să funcționeze pentru voi. Pentru unii dintre voi va fi o persoană foarte misterioasă pe care nu o cunoașteți, care intră în viața voastră, împărăteasa. Ia uitați ce frumoasă e. Uitați cât e de frumoasă. O persoană foarte atrăgătoare, alături de care vă veți regenera spiritul, sufletul, iubirea. Un suflet blând, un suflet iubitor vine către voi luna aceasta, iar dacă aveți o relație stabilă, partenerul vostru de iubire va fi miere și zahăr pentru unii dintre voi. Aici, pe plan financiar, avem un cuplu puternic, avem un șef și o șefă posibil, aveți un rival, aveți un omolog, aveți un coleg la fel de puternic ca voi. Aveți o decizie de luat care afectează posibil și viața de cuplu. Aici ați intrat posibil într-o încurcătură neprevăzută și nu știți cum să informați partenerul de viață despre o posibilă pierdere financiară. Este ceva... Este ceva pentru care vă temeți că v-ați putea certa și tocmai de aceea vă faceți fel și fel de scenarii. Pentru alții dintre voi, susțineți un examen sau intrați într-o instituție de stat sau datorați ceva unor instituții de stat. Iar pentru alții dintre voi, primiți niște vești. Aceștia doi pot fi niște avocați. Niște vești care vă bucură. Veți rezolva provocările acestea materiale. Durează ceva, nu le rezolvați așa de azi pe mâine, dar vă veți bucura pentru asta. Și aveți sprijin și de la prieten. Dacă ar fi să am o datorie și m-ar susține toți, ban pe ban, așa aș reuși să o fac. Ia uitați, 6 de bâte, vă veți bucura și veți reuși. Dacă aveți de primit vreun act, vreun document oficial, acela va fi cu bucurie. Mesajul va fi cu bucurie. Iar aici, la partea emoțională, avem 6 de bâte care înseamnă reușite, 6 de cupe care înseamnă împlinire emoțională și regele de monede care înseamnă știu cine sunt, știu care mi este valoarea și mi-e bine așa. Reușită din nou. Ajungeți la împlinire emoțională și regenerare. 6 de cupe vorbește despre a mă regenera în interior și la nivel de suflet. Justiția. Vi se face dreptate. Voi plătiți pentru niște lucruri pe care nu le-ați generat voi. Pusnicul. Dar veți avea în curând șansa să aduceți lumină în povestea asta și să vă eliberați de lucrurile care nu vă aparțin și pe care, iată, le trageți din neam și voi. 6 de cupe. O karma de neam închideți, dragilor. Începe închiderea procesului de karmă de neam aici. Să vedem o carte oracol pentru voi. Pentru unii dintre voi, posibil să revină în viața voastră o iubire anterioară. O iubire anterioară care nu a fost justă cu voi și în acest moment să puteți face dreptate. Modestie. Ai ajuns, dragă vărsător, să dezvolți o conștiință atât de profundă și de amplă față de tine și față de ceilalți, cum că toți suntem unul, indiferent de drumul pe care mergem, indiferent de experiența de viață pe care o avem. Foarte, foarte bun mesajul, tocmai de aceea vă spun că aici ați învățat din experiența voastră de până acum și toată experiența aceasta vă ajută să vă eliberați de o karmă de neam, dar vă ajută la nivel profund de suflet, vi se face dreptate și ajungeți la abundență prin regenerarea asta, la împlinire foarte, foarte bună și emoțională. Aveți de 2 ori 6 de cupe, de 2 ori 6.
de bâte, care înseamnă armonie și împlinire emoțională. Priorități. Trebuie să înțelegeți care sunt prioritățile voastre în viața de iubire, dar și în toate situațiile, în viața de cuplu, dar și în toate situațiile. Trebuie cumva să alocați, cred, mai mult timp vieții de familie, vieții de cuplu, sau cel puțin, dacă aveți, evident, sau cel puțin să începeți să vă întrebați cum puteți să ajungeți la o armonie pentru a intra pe un plan stabil și să aveți o viață de cuplu și o familie armonioasă. Ați cam evitat subiectul pentru că este unul ușor dureros. Talismanele. La relație aveți protecție. Uitați pasărea Phoenix. Renaște. Închideți o karmă puternică de neam, credeți-mă. Și o karmă alături de o persoană cu M. Și nu numai. Ziua de luni este foarte bună și foarte benefică pentru voi să începeți lucrurile. Sau orașe. Foarte, foarte profundă. O simt, mă dor ochii, simt tot corpul cum se zvârcolește. La planul financiar avem inițiala B, care poate fi un nume propriu, o țară, un oraș, poate însemna bine, și avem ora 13 fără 5 minute, deci 13, 5, 4, 5, 9, avem 17, avem 11, avem 24, 28 ca cifre importante. Sper să aveți o lună glorioasă și împlinită. Uite, o să mai iau o carte oracol pentru voi. Așa, ca bonus. Vedeți că ați fost într-o perioadă, într-o fază, într-o frecvență a codependenței. Nu ați putut să dați drumul lucrurilor până acum pentru că ați fost legați energetic de codependență, iar codependența aceasta vorbește din abandon și abandonul se transmite generațional și are legătură cu neamul vostru. Însă aici văd această energie feminină foarte blândă, foarte puternică și foarte împlinită și foarte încrezătoare în ea. Că vorbim despre Domn, Doamne, vorbim despre împlinire și vorbim despre a lua tot bagajul meu emoțional, tot bagajul meu cu experiențe de viață și a-l transforma în asul meu din mânecă pentru a merge mai departe pe un drum plin de succes. Iar aici avem dragoste. Ce scrie aici? Nu scrie dragoste, scrie dușman. Ați preluat datoriile din neam, ați preluat dușmanii neamului, ați avut o energie toxică atașată de voi și de câmpul vostru energetic, care va afecta relațiile de iubire, dar și baza voastră. Acest lucru se sparge, uitați câtă reușită și armonie aveți aici. Și mai am una, foarte puternic. Deci am spus mai devreme love, care înseamnă iubire, și apoi dușman, care înseamnă că prin iubire îndepărtați toți dușmanii sau lucrurile neplăcute din viață. Și aici avem femeia matură, care înseamnă că am experiență, am putere, am cunoaștere, am tot ce-mi trebuie ca să-mi aranjez viața după bunul meu plac, astfel încât să mă regenerez și să ajung la abundență, la împlinirea de suflet. Vă îmbrățișez tare, dragii mei. Sper să aveți un noiembrie armonios și plin de succes, să fiți bine și sănătoși și să aveți multă iubire. Pa, pa!